sunt Alexandra Smarande și astăzi ne vom juca Madfoot. Este o serie nouă și astăzi încercăm să-l prindem pe Messi în draft. Și da, îmi pare rău că n-am mai postat, dar am fost plecat la munte, ca toți oamenii, și avem un 92 plus OP Special Pack. L-am luat acum, dar 60 pică. Hai că din câte am văzut. Ba nu. Team of the Week, Portugalia, Ronaldo, 93. Nu știu cardul ăsta. Mă așteptăm la ceva mai bun. Hai, 80 plus ăsta. Nu ne pică nimic, da. Da. Portugalia asta. Mamă, ce am zis că e Ronaldo. El pe Vinicius. 29 de fundare. Așa, hai să începem să-l prindem pe Messi. Messi, asta e. Aici poate pica Messi. Nu am pe ăsta și râvă. Nu. Roni. Oh, era și Messi acolo. Era Messi acolo. Era din 99. Ați văzut? Oare se pune? Nu cred că se pune, nu? Aoleu, oare se pune? Nu cred. Nu cred că se pune. Da, am revenit. Trebuia să mănânc. Îl iau pe ăsta, râbă. Caful iau. Aici îl iau pe Emerson. Rapid de tot. Nici aport care nu mă interesează. Mă interesează nici aici. Nu mă interesează. Luăm pe ăsta, îl băgăm, nu contează. Uite, Nesta, asta e bunicel. Hai de nu. Aici, nu. Aici e pic apărătorii. Aici și nu. Aici. Bă, și era Messi, bă, de 99 chiar. L-am luat pe Rooney. Messi. Și Ronaldo. Și Mbappé. Și Messi. Asta, da. Dar luăm pe Messi. Dar nu băgăm în echipă. De 2 ori ne-o pica Messi. Uite și Ronaldo. Păi facem... Da, nu mai vreau. Vreau să pun pe Messi și Ronaldo, dar nu. Mamă, ce bulan am avut aici. Mamă, cea mai mare bulan am avut. Hai, pe ăsta luăm. 95 rating. Da, 160 scoad de rating, slăbuț. Am făcut ieri 194. Și 193. Uite, ăsta e bombe demențial, nu-i bombă. Îl dăm pe Mandanda. Să vezi cât are ăsta. 103! Ce mai vrei? Da, eu trebuie să aleg. Le iau pe Neymar, să vedem. Hai, Neymar. Nu e, mă bate Courtois. Italiano Courtois. Că mă... Ăsta e cam slăbuț, dar eu nu mai... Da, pe știam că e de Paul, bă, da. E, dacă e o problemă, îl dăm pe Ronito. Îl dăm pe Walcott, că și ăsta e bombetă. Hai, l-am dat degeaba. Cu o dată, unde e ăsta slăbuț? Real Madrid striker. Aici 100% e Benzema. L-am picat fu. Da, l-am făcut. Pe cine luăm? Îl luăm pe Ramirez ăsta. Uai, dar Ramirez are senzațională. Are și 92, 94 și 93. Adică, mamă, dar-i bat pe ăștia, îi bat. Nu gluma. Mă, deci slăbuț. L-am bătut. Aici eu. Hai, tot eu. Că mă ăla știu că-i conduc biastul la mie. Acum vine momentul
Bu! V-am zis că-i conduc, bea. 94 și 90, ăla pe cunde. Da, l-am bătut 8 la 2 și nici nu a fost atât de bună. Bine, a fost bună, echi. Wow! Uite ce deschidem azi. 96 plus. Hai să deschidem de la... Da, nu deschidem Silver Pack. De la Gold, super. Deja avem noroc. Da, o da norocul pe noi deja. Haide, din Gold de la slăbuț. Ne pică Lukaku. 88, acum are 86, clam pe FIFA. Mai deschidem unul. Dacă mai pica o dată din asta, nu mai ziceam nimic. Acum ce de 89, avem 3 de 89. Ce pică e Icon? Nu, asta e slăbuț. Îi? Cine e ăsta? Cine e ăsta? Rodriguez. N-am auzit asta. Știu mai mult Rodriguez, dar pe asta chiar nu știu. E slăbuț. Cocu. Uite, ia. Team of the... Am uitat cum se chema, că nu mă joc FIFA 22. FIFA 23. Ia. Și ăsta e Rice. Da, nu au până acum. Acum nu sunt mai slabe random special astea. Hai deschidem prima random. Și apoi deschidem și 94 și apoi 96. Franța, Paris Saint-Germain, mamă, Kimpembe. Ce putea fi aici dacă era să Mamă, ce bine era. Dar nu cred că Mbappé are card din ăsta. Iar Portugalia n-are cum să fie Ronaldo. Nu cred. Nu, du-te de aici. Du-te. Din random pack mi-a picat Ronaldo de 99. Eu nu cred așa ceva. Eu un vis. Și eu, asta e clampa asta. Da, nu, ăsta e un vis, 100 la mie. Parcă vezi, acum am mai pic o dată. Nu, am avut noroc prea mare. Aici Sterling. Ba nu. E Vardy. E bun și ăsta. Cătălan mi-a picat. Ia. Ia Ronaldo, nu cred. Da, du-te de aici. Ronaldo de 2 ori. Nu cred. Și acum ce pică? Ia. Ronaldo de 2 ori, unde din 99. Icon. Anglia. CB, Mor. Manu Campbell. Da, l-am. Right, ăla nu l-am. Improve, bă, dar asta nu e bun. În fine, nu contează. L-am luat pe unul. Îl luăm pe ăsta, la udru pe Icon. Cedrov. Mai avem 4 din astea. Dacă am picat din 96 Ronaldo, din 99 mai ziceam. Dar din random, spicem Ronaldo. Nu cred așa ceva. Uite Kane. Vezi, mamă, dar vezi că am noroc la opening-uri. Ce cade ăsta? Ia. Ce cade? Opa. Benzema. Bine, bă, Benzema. Dar putea să fie mai bun. Bine, Benzema, bă, bine, mă. Ia să vedem acum. Cred că mai mult e opening în loc de aia și noi. Da, îl aveam. După aia le dăm cu Excel. Cred că mai mult e opening în challenge-ul ăsta. Ia.
Egipt, nu, eu nu cred. Nu. Stai un vis cu Salah. Nu te cred. Eu nu pot așa. Nu pot să cred așa ceva. Și acum 96. Și acum pică Neymar. Nu, gata, am plecat. Pică Neymar acum, vedeți. Eu am plecat. Gata, am revenit. Ben Yedder, bun, chiar foarte bun, 99 pac. Bine. Mă, cine pică? Acum Ronaldo, iar. Aș face crize, vreau Messi. Ai, cine ăsta? Ia, ăsta e Mane, dar de cât? Asta e mort în cadă. Slăbuț. Da. Cam atât a fost așa acest episod. V-am pupat, pa, pa.